Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Știrea națională este că poliția rutieră primește mașini noi tip BMW. BMW seria 3, nu 320. Rusuleți. Practic, da, vărul de-al treilea al nepotului de ursuleț, așa este. Deci poliția română o să primească aceste mașini noi, de acum nici poliția nu o să mai semnalizeze stânga-dreapta în trafic. Da. Vreau să fie nenorocire. În știre se spune, mașinile vor atinge 100 de km pe oră în numai 8 secunde. Mamă, wow, ce dai seama, se înscriu bombardierii la Academia cred de Poliție. Cu motor mic? Da. La secundele astea? Da, la 8 secunde, cred că e intrarea. Sunt un motor de un litru, de... Da. Un litru, trei cilindri. Da. Costumă mai puțin, da. Dacă o să se ducă da, polițiștii. Impresionează, da, infractorii. De 10 lei, da. 2 litri, dacă se poate. O să fie cumpărate până la 600 de mașini. Se va da garanție, fiți atenți. 6 ani la coroziune, 3 ani la echipamentele din mașini. Deci rezultă că polițiștii sunt mai dăunători decât natura. La natură ne mai așteptăm. Ce poate să fie în România? Păi poate să fie grindină, viscol, geruri, caniculă, soare, 50 de grade, se prăjesc ea de la televiziune, ouă, păi nu știu, capota noastră, 6 ani. Înăuntru, domnii de la poliție, 3 ani maxim, au zis. Da, și mă întreb dacă domnii polițiști o să-și inscripționeze oglinzile lor de BMW. 100% le iau în casă. Da, exact ce o să scrie. Numărul și de subsiguranță și încredere. Prețul 33.200 de euro pe mașină. E ceva. Da. Adusă din Germania, nu bate, nu troncăne. Da. Sper să fie noi. Măcar că le cumpăr. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.